Procurorii nu au respectat însă această hotărâre judecătorească și nu l-au pus în libertate de îndată, așa cum prevede Codul de procedură penală. Astfel, Gregorian Bivolaru era liber în acte, dar în realitate a fost ținut în lanțuri până când a fost formulată o nouă cerere de arestare de către procurori. Au fost pus în libertate și acum iar vor să mă aresteze. Vor să mă aresteze din nou. S-a încălcat astfel în mod flagrant dreptul fundamental al fiecărui om la libertate și la un proces corect. Justiția română își dă cu stângul în dreptul și ba arestează, ba le eliberează pe guru Gregorian Bivolaru. Arestat inițial pentru tentativă de trecere frauduloasă a frontierei, apoi încărcat cu alte acuzații, una mai gravă decât cealaltă, liderul NIS a scăpat azi noapte de cătușă și a plecat liber ca pasărea cerului spre casă. După ce instanța judecătorească îl eliberează pe Gregorian Bivolaru, la scurt timp, Inspectoratul General al Poliției emite un nou mandat de arestare pe numele profesorului de yoga. De data aceasta, mandatul este internațional și a fost emis în baza aceleiași false acuzații de act sexual cu o minoră. Pe 16 martie 2005, Gregorian Bivolaru depune o cerere de azil politic în Suedia la Autoritatea pentru Imigranți din Malmö. Cererea sa era motivată de persecuțiile la care a fost supus în România, mai ales după 18 martie 2004. Why did you choose to come to Sweden? Was it because of asylum or choose because I was in Romania and I speak with a chauffeur from a container, and so he tell me that he come in Sweden and he take the chance to pay him and to hidden in the container and to come in Sweden. This was the chance of the container and of the chauffeur, because if was a chauffeur from Denmark or from France, I come in France or in Denmark, but this was the necessary situation. În timpul celei de-a doua înfățișări din procedura de discutare a cererii sale, el este reținut de Interpol datorită mandatului de urmărire internațională emis în urmă cu un an de Inspectoratul General al Poliției. Cererea de extradare mi s-a părut în continuare ca fiind o concluzie a întregii atitudini abuzive a autorităților române, de a aduce și mai precis de a pedepsi un om care, din punctul meu de vedere, nu are altă vină decât de a aparține unei grupări indezirabile, unor anumite grupuri de interes. In Romania, I want to tell you, this system it is not controversial because a lot of people come to this school. It's the action of the government and of the political leaders who command a lot of setups and a lot of press campaign, television campaign are for this, but in reality the people are very glad to do yoga. And you must to see that against a lot of pressure of the press, of the television, of the police, a lot of people come to this yoga school. There are 37,000 people. It's the great yoga school, the greatest yoga school from Europe, and this is not a hazard. It's a necessity. Pentru soluționarea cazului Gregorian Bivolaru, justiția suedeză a demarat o amplă anchetă. A audiat nenumărați martori din România și din străinătate. Instanța suedeză a apelat și la opinia unui expert în materie de secte. I never forget my first impression of Gregorian Bivolaru. He was then in custody of the Swedish police, and we met under supervised conditions, but as I learned to know, from the very moment I met Gregorian Bivolaru, I met a very humble man. In my talks to him and
studying Misa closely, I learned to know that he's a man who truly believes in his message and his task, and that he does not have any subversive thoughts in his activities. Să practici yoga în România a devenit acum o rușine. Ești yoghin, ești considerat un pericol social și în consecință ești supus oprobiului public și discriminării. Dacă vrei să-ți păstrezi locul de muncă, relațiile cu familia, dacă vrei să fii considerat un om normal, atunci ferește-te să-ți dezvălui convingerile spirituale, ferește-te să spui că practici yoga, mai ales dacă este vorba despre mișcarea de integrare spirituală în absolut. Nu contează că prin yoga tu duci acum o viață mai echilibrată, sănătatea ta s-a îmbunătățit, ai scăpat de o mulțime de stresuri și chiar ești mai fericit. S-a spus deja despre tine că ești bolnav psihic, îți bei urina și participi la orgii sexuale. În plus, faci parte dintr-o organizație paramilitară care se ocupă cu trafic de droguri și carne vie. Acestea sunt concluziile la care au ajuns majoritatea românilor în ceea ce îi privește pe practicanții de yoga în urma campaniei de denigrare a mișcării spirituale de integrare în absolut din mass media românească. Adepții lui Bivolaru practică sexul în grup sau își beau urina, sfătuiți de guru. Adepții acestei mișcări, este vorba de câteva mii, nu se preocupă de altceva decât de urinoterapie și sex în grup, sex deviant. Nenorocirea este că în clipa de față este un meci între 20 de milioane de români și 78 de mii de adepți Misa, ceea ce este tragic. Cum ar putea Misa să beneficieze de un proces echitabil în condițiile în care jurnaliștii infestează opinia publică cu informații false și contradictorii? Să nu uităm că din această opinie publică dezinformată de presă fac parte și viitorii judecători care vor da sentințe în acest proces. Cu toate că nu sunt descoperite nici arme, nici droguri, presa continuă să calumnieze și să manipuleze. Zeci de oameni reținuți de parchet pentru a fi intervievați sunt dați pe posturile naționale ca infractori, fie în calitate de prostituate, fie în calitate de traficanți de droguri. Deși are obligația de a informa corect opinia publică, presa încalcă din nou grav două din cele mai importante drepturi ale omului, prezumția de nevinovăție și dreptul la imagine. În dorința de senzațional, jurnaliștii descoperă așa zise materiale pornografice. Acestea nu sunt altceva decât tratate de medicină naturistă, cărți de spiritualitate și casete cu cursuri de yoga și shivaism, fapt de altfel menționat și în rapoartele poliției. Iată însă cum a apărut această informație în mass media. Descinderi în forța ale jandarmilor, o lume ascunsă în spatele unor fanatici și multă pornografie. Sunt primele rezultate ale anchetei declanșate de procurorii bucureșteni care vizează mișcarea pentru integrare spirituală în absolut condusă de Gregorian Bivolaru. Astăzi, anchetatorii au mai descoperit în cartierul Ferentare alte câteva tone de materiale pornografice și literatură obscenă. Ei sunt acuzați de proxenetism, trafic de droguri și distribuire de materiale pornografice pe internet. Oamenii legii au umplut un camion cu materiale incriminatoare din locuințele sectanților și au demarat o anchetă complexă. Orda va verifica modul în care au fost reproduse cele câteva mii de casete video și DVD-uri cu filme porno găsite la adresele la care s-au făcut percheziții. De la trafic de droguri, carne vie și prostituție se ajunge acum să se cerceteze o posibilă evaziune fiscală. Afirmațiile calomnioase făcute pe posturile naționale întrec cu mult limita bunului simț și în plus sunt și împotriva legii. Se spune despre yoghini că își mănâncă fecalele și că sunt sclavi spirituali. Gregorian Bivolaru înființează în 1990 mișcarea pentru integrare spirituală în absolut. Are acum în jur de 100.000 de adepți, mulți dintre ei bolnavi psihic. Oameni care erau bolnavi psihici, care făceau tratamente care îi ajutau să rămână integrați în societate, odată ce au intrat în mișcarea pentru integrare în absolut, au rămas integrați acolo și au devenit sclavi spirituali. Adepții mișcării de integrare spirituală în absolut trăiesc în condiții vecine cu sclavia. Numai bolnavii extrem de gravi, schizofrenii în ultimul stadiu, pot face aceste lucruri, să-și mănânce fecalele sau să-și bea urină.